Andrei, unde e doamna învățătoare? E formidabile, deci baia vikingilor. Pe acolo începem urcarea spre vârfuri. Acolo e fain! Ultimul zâmbet al lui Georgi. Jos e vreme faină și sus e ceață. Bine v-am regăsit la un nou video de aici din Munții Rodnei, cea mai înaltă parte a Carpaților Orientali. Grupă montană ce face parte din Parcul Național cu același nume, al doilea ca mărime din țară, după Parcul Național Valea Cernei Domogled. Unde? Nu mai știu dacă... La ăsta, mă zic, am dormit la cur. Retezat? La Retezat? Retezat, da. Am pornit de la complexul Blazna, Alpina Blazna, de la 1100 de metri altitudine, urmând traseul marcat cu cruce albastră, traseu ce face legătura între localitatea Șanț și vârful Ineuț, la care vrem să și ajungem, dacă timpul, vremea și condiția fizică ne permit. Până mai încolo. N-am dat pe mine la cameră, că m-am nimicat și hai să mai facem o dată. Mai cu spatele acum. Prima parte a traseului a început destul de abrupt, de aici pe pârtea de lângă complex, dar numai bine când ne facem încălzirea. Ca o informație suplimentară, râul Someșul Mare izvorește tocmai de aici din Munții Rodnei, se unește la deș cu Someșul Mic și se varsă în Tisa, râul Someș, se varsă în Tisa, mai departe pe teritoriul Ungariei. Localitatea Șanț. Bine, alea sunt goale, știu că nu vor fi pe ele. No, hai copii, sar cap. Ăsta e golul. Da. Oh, dintre ele. Da, bine, nu e de aici, bine, e făcută. Dar e de direct, la... Nu, unde e la doamna? A ta doar, nu? Păi a mea, Da, și oprește-te! Hai să vin până aici. Concar de aia. E taur periculos. Ăla-i taur periculos. A fost să scrie pe jos. Unde e taurul ăla? Apă curată. Taurul. Taurul? Nu știe că ăsta taur periculos. Vrei să merg la taur? Nu mersi. Și ceva. De pățit de ne-apucă ceva taur. Am furat vorbit, doamne. Eu am ceva de... Acolo undeva în spate se află vârful Stăniștea, de 1478 de metri, dacă nu greșesc. Un prim punct de belvedere asupra culoarului Someșului Mare. Mișcare, nu? Vreau să-i fur și tu să-i place. Ba da!
În direcția aceea ar fi Munții Bârgăului, numai că nu se vede plafonul de nori. Și în partea sudică, Munții Călimani. Aici, dar pune și mai de aproape. Vârful Ineu sau vârful Ineuț acolo cu zăpadă. Acolo pe undeva este o stână și ne latră câinii. Câinii sunt principala amenințare pe munte, într-o drumeție. Nu sunt urșii. Noi continuăm traseul cumva pe acolo prin pădure, între cele două drumuri. De acolo și prin stânga, așa, și o să ieșim imediat pe vârful Cobășel. Cât de fain e. Ce cu telemeaua? Aveți telemea? Da. A fost foarte bună la micul de lună. Acum ați dat de ea? Da. Cum? Nu contează cum. Practic, noi mergem pe limita Parcului Național, care se întinde de aici, în stânga, spre vest. Încolo. Avionul. Ce faceți? E foarte bine în toate părțile. Ce bună e apa! Ioi! Culm din munții Suhardului, deja în partea Moldovei. Shooting foto? Tocmai acolo pe lespedea aia? Da, dar nu stau de trivot pentru toată întrebarea. În direcția aceea este vârful Cobășel, pe la care trebuie să trecem. În plan îndepărtat, cred că este vârful Oușoru, o subunitate montană a munților Suhardului, și acolo lângă se află și stațiunea Vatra Dornei. Ai, mă, ce Trebuia să fie scosă de la congelator, știi, să îngheță așa pe din afară. Băi, lasă-mă că nu mai urc. Mă întorc. Zen. Poftă bună! Munții Bârgăului și Munții Călimani. Aha. Oare? E cum se topeză pezile. Oare să fie înghețată? Apă înghețată, să ne facem frumoși. De acolo. Ce faci, mă? Ne latri, ha?
Da, nu, că n-au treabă. Scuminți, ăștia sunt ok. Acum pe centru vârful Stăniștea, pe care l-am lăsat în urmă. Vârful roșu de 2113 metri. Undeva acolo e vârful Ineuț și în stânga cel mai înalt vârful Ineu de 2279 de metri. Am trecut de vârful Copoșel de 1835 de metri. Suntem într-o zonă cu jnepenici și ne îndreptăm spre vârful roșu. Munții Suhardului cu vârful Omului, cel mai înalt de acolo, 1900 și, nu știu, 1900 și ceva de metri. Dincolo de munții Suhardului, de la vest la est, Opcina Mestecănișului, Feredeului și Opcina Mare, în Bucovina. Vârful roșu în dreapta și Ineuț în stânga de 2222 de metri. Restul grupului deja sunt în urcare spre vârful roșu. Plin de bujori pe aici. Partea aceea cu pietrosul. Șaua curățel. Asta de aici. Acolo se află pasul Rotunda, ce unește Valea Someșului Mare cu cea a Bistriței Aurii. Este limita dintre județele Bistrița, Năsăud și Suceava și, totodată, limita dintre Transilvania și Moldova.
Tot de la Pasul Rotunda pornește un traseu cu bandă roșie prin șaua Gajei și ajunge aici la vârful Ineuț. Am ajuns la vârful roșu, un vârf impozant aici în partea estică a acestui masiv, de pe care putem admira peisajele înspre nord, da, și în depărtare, culmi din Carpații Ucrainei, cum se vede acolo în partea aia, în spate. Astea, să faci și tu, că să faci cum trebuie, nu ca mine. Nici eu am ieșit în ceapă. E sigură treaba. Nu știu. Ar fi bun, da, dacă nu o făcut. Pornim cam în 5 minute. În depărtare și puțin în dreapta, punctul cel mai înalt de aici din Munții Rodnei, vârful Pietrosu de 2303 metri și puțin în stânga, vârful Buhaescu, al treilea ca altitudine, după Pietrosu, și vârful Ineu. Cât de frumoasă e înșiruirea asta de culmi spre vest. Dar cât mergi? Mă dau o dată? Da, dă-te, să vedem cum te dai. Da, numai la treabă. Dacă vezi că e ceva, te întorci și te ții așa, ca în Tom și Jerry, știi, când rămân. Scântei. Deci cu aia o să alunge și Scurt. stai să zică cât să... De acum, Ai pantaloni de rezervă. Am aia. ai ultimele jocuri de iarnă. Mamaia 2010. Haide ia! Nu te-ai lovit. S-a tot dus pe bolovan, pe lespezi. Am experiență. Ce doare. De unde ai luat? Decathlon. Bun.